Salutare, eu sunt Cristian, bine ai venit în bucătăria mea, iar astăzi facem o omletă cu cartofi, o tortilla de patata. Hai să începem să gătim. Avem aici niște cartofi fierți pe care i-am fiert înainte și i-am lăsat să se usuce. Avem piper, sare, niște bacon, avem niște 4 ouă, ardei iute, niște cimbru, așa, niște cașcaval, o pâine, pătrunjel. Tăiem prima dată cartofii. Le tăiem chipsuri. Dăm drumul la gaz. La început la foc mai mare. Punem mai mult ulei. Tăiem și baconul. Un bacon aici frumos. Punem și baconul. Țac, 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 țac. Luăm un alt bol. Spargem ouăle. Tragem ouălele. 2, 3, 4. 4 ouă, da? Le batem cât de tare posibil. Punem un pic de sare. Așa, hai să punem cartofii la prăjit, unul cu baconul. Hai să punem și niște cimbru, dă mai mult gust. Un pic de piper. Sare. Sarea trebuie să fie foarte prezentă. O să pun mai târziu ceapa și ardeiul, pentru că vreau să fie un pic mai picantă. Și să prăjesc cartofii mai tare. E subțire, subțire. Ea se face oricum, imediat. Așa. De iute merge de minune cu cașcaval. Așa, hai că nu-l pun pe tot. Prima dată prăjitul cartofilor cu ceapă și ardei. Și bacon, să nu uităm bacon. Hai mai punem un pic de piper. Piper, piper. Arată super bine, hai să-i dăm un pic mai tare. Ouăle, uite. Cred că o să mai pun unul, că nu mai ajunge. Sunt destul de mici. Atunci o să mai pun unul. Două de țară. Așa. Hai să tăiem și tot un gel. S-a nimerit. Am și un cașcaval spaniol, manchega. Acum e timpul să dăm focul mai încet, adică îl dăm la minim. Dăm la minim, așa. Punem ou peste tot. Un
cu un pic de sare. Cașcaval. Un cașcaval peste tot. Ia să vedem cum e. Bun. Minunăție, uite. Cine poate să reziste la așa ceva? Acum pătrunjel. Dăm peste tot. Să fie peste tot, nu? Eu nu am un capac, așa că o să pun asta de... Da, de ceea ce prinde foarte bine. Scoatem tiga aia de pe foc. Și ne lăsăm așa să se facă ea singură. Și mai așteptăm vreo 5-6 minute, cam așa. Trătim, mai tăiem niște bucăți de pâine. Deci a trecut timpul, 5-6-7 minute, undeva pe acolo. Uitați cum arată. Punem farfurie peste. Întoarcem. Uite. Asta e omleta mea, mersi mult că te uiți la mine. Ne vedem pe data viitoare. Ciao!